prieteni, eu sunt Iza2, iar astăzi vă vom arăta cum pierduți în pădure. Da? Și asta înseamnă că vom face niște fete care caută niște chestii. Da? Vizionare plăcută! Trebuie să le bântui pe fetele. Te-am făcut mântuie, mă răzbunăie, să mă răzbun. Fugi! Fugi! Vă voi prinde odată. Fugi! Hai! Vai de mine, cred că aici suntem în siguranță. Doamne, era până să ne prindă. Uite în spate! Fugi! Fugi! Hai să ne urcăm aici. Stai, să căutăm un loc de dormit. Aici e bine. Pinga! Da, cine ești? Eu sunt Izaponi. Trebuie să cauți niște pietre ca să eliberezi tot. Ce? O să-ți dau un indiciu. Papa! Am avut un vis! Am avut un vis cu vârfii 5. Trebuie să căutăm o piatră. Haide să o căutăm pe aici. Aha. Uite-o, una. Hai să o punem la mine la cap. Așa. Stă bine? Da, stă. Hai să le luăm. Stai. Eu pun eu la aripă pe asta. Bine, trebuie să mai găsim câteva. Da? Hai să mergem. Uite-ne umbra. Bun, să mai căutăm pe aici. Stai, ăla-i cumva uscat? Să mergem pe aici. Cred că aici suntem în siguranță. Sper că suntem. Păi, da, cred că suntem aici. Trebuie să mai căutăm pietre. Da, ce să facem? Nu știu, să le punem undeva bine. Așa, aici să stea una. E perfect, hai să mergem de aici. Că am auzit aici că sunt căi. Doamne, uite un loc. Putem să dormim de aici. Daul de 5, ce? Trebuie să cauți încă o piatră. Îți voi da o hartă în cap. Bine, pa! Am avut încă un vis, Twilight. Foarte bine, hai să mergem. Mi-a dat o hartă în cap. Bine, parcă spunea că nu merge de acolo. Uite. Nu este acolo. Trebuie să mergem la regina asta. Așa. Bun. Să mergem la ea. Da. De unde veniți? Sunteți noi? Da, noi, foarte noi. De ce ați venit?
ați întâlnit orașul? Da. Și am venit ca să întâlnim și castelul. Bine, uitați-vă împrejur. Ila, să ai grijă de ele. Bine, eu merg la baie. Așa. Are coroana pe cap. Trebuie să o luăm. Hai să o luăm. A, unde e baia? Acolo. Pe undeva. Da, să-i luăm coroana. Și acum să fugim. Hai, fugi. Ce? Ce? A fost șefuită. Vrei să te răzbuni pe ele? Da! Te-am făcut și pe tine. Oh, nu, a făcut să fugim! Fugi! Bun. Hai. Să stăm aici. Stai. Să facem un loc ca să dormim. Ce chestia asta? Bun. Să punem nisip ca să fie frumos. Bun, hai să dormim. Ce pufos e. Și hai să mă duc să caut o frunză mare. Să ne acoperim. Am luat câteva, că nu prea au fost frunze mari. Bine, noapte bună. Uite 5, da. Trebuie să cauți și încă o piatră. Este pe aici, pe ascunsă, pe undeva. Da. Trebuie să o căutăm. Bine, bine. Și acum duceți-vă înapoi să luați piatra aia. Bine. Am avut iar un vis. Trebuie să luăm piatra. Trebuie să luăm piatra. Hai! Hai să luăm piatra. Acolo. Trebuie să fie pe aici. Nu-i. Parcă am alergat pe aici. Și apoi așa. Uite, acolo. Dă-i și un loc bun. Bine. Să punem pe aripă. Și hai. Să mergem. Să zburăm. Pe undeva pe aici. Hai. Hai să ne punem piatra. O țin eu bine, da? Hai, înapoi în locul nostru. Și acum trebuie să căutăm ultima piatră. Mai era una pe aici. Parcă... Să ne gândim. Să ne mări 5. Și uite, trebuie să luăm și bagheta asta. Bun, hai, să mergem. Aici noi. Oare unde poate fi? Hai, uite,
aici este. Este la fel ca celelalte. Scoate-le pe celelalte. Uite, stai. Uite, asta avem. Pe asta. Și pe asta. Bun. Pune-le pe unde? Pe toate undeva. Pe capul meu? Da. 3. Așa ne arată. Nu nimic, hai să fugim.